VMP Gaming și astăzi vin cu ceva nou-nouț. Știu că acum am început să filmez mult mai des, mult mai des. Din ce vedeți și vin cu colecția de la Carrefour DC cu supereroi ăștia din supereroi ăștia, Batman, Flash. Nu știu dacă apare și Robin, nu știu, nu. Se pare că nu apare, nu știu. Și da, vă gândiți, păi VMP, tu te apuci de nouă colecție când nici n-a terminat textul? Păi ce credeți, stai să dau pliculețele astea puțin mai încoace și... Da! N-am avut timp să filmez și eu de fapt am terminat colecția, dar că n-am avut timp să filmez, din păcate. Și din păcate aceste pliculețe nu miros atât de frumos ca astea de la Stex. Și da, se numește Stex colecția. Așa că, aoleu, ce-mi cade astea. Și jocul o să vă explic eu într-un episod în care mai fac colecții și chestii, dacă vreți. Vă explic toate jocurile de la colecția asta care le fac eu, dar să văd acum cum se pune și asta, că am și uitat cum se pune. Uite, măi. Și de-abia așteptați să desfacem, nu-i așa? Nu-i așa că de-abia așteptați să desfacem? Desfacerea totală, băieți! Și da, vă mulțumesc celor 101 abonați, nu știu când filmez eu am 101 abonați. Și vă mulțumesc pentru aceste minunate chestii care sunt foarte wow. Și sunt bine mersi că am 101 abonați și sper să fac 1001 abonați. Acum cu 1001. Și hai să începem desfacerea. Primul pliculeț. Cyborg. Și dacă nu știați, se lipesc. Hai să lipim aici. Hâț. Acest pliculeț să vă pun aici. Hai că pliculețe. Nu mai bine. Ziua-mi cine fi? Cyborg? Dublură. Deja cu dubluri și avem 27 pliculețe. Simbol Harley Quinn. E bun și simbolul. Ia mai ce mai aici. Ăsta e simbol Batman, cred. Da, e simbol Batman. Hai că... simbol Superman! Simbol Superman! Superman! Asta aici. Bum. Ia mai. Asta e Mera. E Mera. Era Mera. Ia mai. Iar Cyborg! White! Cyborg din High Destiny Titan. Da, vreau să zice. Asta e cumva... e de la Wonder Woman? Da, e de la Wonder Woman. Asta nu aici semnul de Wonder Woman. Am putea să ne pice și Wonder Woman. Băi, da, nu pe ăsta. Mi se pare mie să ăsta e mai rost decât ăsta. Măi, ăsta dacă e de la Bizarro cumva. Ar putea fi că avem și Bizarro-uri. Ar putea fi de la Bizarro. Cyborg? Serios? Yes. Mera? Iarăși? Oricum Cyborg. Cred că nu era deloc Cyborg-ul. Că e super simplu să spun. Batman! Da. Să vă gândiți că acum filmez mai des. Da, filmez de acum. Și le avem aici și pe simbol Flash. Băieții mei. Ia, asta e simbolul Harley Quinn. Nu, e simbolul ăsta de la... Uite, ce caută, măi? Stai, mai bine uităm pe ăsta. Până vedem dacă e Bizarro, dacă există simbol Bizarro Superman Bizarro, simbol, nu știu. Altă Mera. Simbol Flash. Era pe simbol Flash? Îl am pe simbol Flash. Hai să vedem ce mai pica.
simbol Batman, cred că l-am dat la. Și pe simbol Batman. Cyborg. Ia cine pica. Simbol Flash. Mamă, băi, că nu pică și alții. Superman, că numai simbol Superman îmi pică ăștia. Simbol Wonder Woman. Simbol Superman. Ușor, numai simboluri ce pică. Ce pică atâtea simboluri? Alt simbol. Simbol Flash. Ultimele 4 pliculețe. Simbol Superman. Nu știu că stă iar simbol. Iarăși simbol Harley Quinn. Yes. Și ultimul pliculeț, poate să fie Superman. Cu ce am început, cu asta am și terminat. Cyborg. Și acum, vă gândiți că n-ai... Fă-ți-o, există și cutie. Vă arată tata care și cutia. Ce vă gândeați că n-am eu cutie? Hai să și desfacem. Hopa! Eu le aveam deja că am primit la colegi, la școală, chestiile astea, că ele le aveau și poștea avem, doar cât în jos se băgăm la dubluri, ca să-i luăm poștea de aici. Cyborg, nu-l aveam. Am uitat pe Cyborg iarăși, care m-a tot omorât. Unde nu-i Cyborgul ăla? Cyborg. Uite, lângă Aquaman. Și are și un joc, n-am înțeles bine regulile. Acum avem simbol Harley Quinn. Și da, ați văzut că am făcut și acel shorts șmecher de tot cu epimanicul ăla muie. Și este simbol Batman, o să vă las și voi să vă. Scos cum e simbol Joker. Simbol Batman. Să intru dată. Simbol am culcat. Simbol Wonder Woman. Oh, dar nu intră aici simbolul. Nu intră în ăsta simbolul. Și simbol Superman. Dacă fac videoclipuri, să știți în comentarii cum vă plac videoclipurile scurte sau lungi. Batman! De Batman de... Batman e al doilea lângă Superman. Aș fi vrut să-mi pice și Superman, dar ghinion, că nu mi-a picat. Nu mi-a picat, din păcate. O să mai vine cu multe plicuri, acum sunt 27, a fost puțin 27. Să vine simbol Flash. Și ia uitați-vă, așa mi arată până acum colecția. Sper că îți place colecția. Deci l-am pe Aquaman, pe Cyborg cum era, simbol Superman, simbol Batman, simbol Wonder Woman care a plecat a fost startul, simbol Batman, simbol Wonder Woman, simbol Flash și simbol Harley Quinn și în rest dubluri și gunoaie care a fost cadouri. Și avem aici 1000 de dăști, adică acum putem să jucăm jocul cu câți oameni vrem și cu cine îmi vrea. Așa că băieți, mulțumesc chiar și pentru cei 101 abonați și cu 1000. Și da, băi și fete, eu vă mulțumesc pentru toată susținerea asta în acești aproape 2 ani. Mai am puțin și fac 2 ani de când am canalul, în decembrie.
Așa că vă mulțumesc! Bye bye! La revedere!